Doamne și domnule, bine ne-am găsit. Și bine că ne-am găsit. Cât mai putem să ne găsim. Când nu mai merge, punem armele jos, pentru că până la urmă n-ai cum să te sacrifici toată viața și să sacrifici o grămadă de chestii, și voi, și alții, și eu, și toată lumea, numai ca să luptăm cu niște... Mă, eu până acum credeam că-s nemernici, dar să știi că nu-s nemernici. Ăștia sunt bolnavi. Eu cred că mulți politicieni de la noi din țară sunt pur și simplu bolnavi. De ce zic asta? Zic asta pentru că, bă, ei trăiesc într-o lume a lor. Este incredibil cu câtă nonșalanță se uită în ochii tăi și te mint. Numai un bolnav poate să facă asta. Eu sunt convins că tu, sau sora ta, sau eu, sau nevastă ta, dacă am vrea să mințim, am roșit un pic, am lăsat un pic ochii în jos, am avea gesturi care să ne trădeze într-un fel sau altul. Eu sunt convins că o mulțime dintre politicienii României pot să treacă proba detectorului de minciuni fără nici cea mai mică problemă. Pentru că, de obicei, proba aia a detectorului poate fi păcălit, detectorul de minciuni, de oameni care își construiesc o realitate paralelă. Și la realitatea asta paralelă, mă uit acum. Dăncilă zice înaintea cexului: domnule, nu sunt probleme cu partenerii aia din ALDE, n-avem nicio treabă cu ei, totul este o glumă. Și după aia îl vezi pe Tăriceanu, care zice: bă, până în 20 august, mie să-mi dați un program nou de guvernare și o echipă restructurată, că rectificarea asta arată că bugetul a fost unul construit nerealist. Și aici sunt mai multe chestiuni. Băieți, bugetul ăsta nerealist, după cum zice Tăriceanu, a fost făcut împreună cu Tăriceanu la masă cu Vâlcov și cu tovarășul Dragnea, aflat acum în pușcărie. Pe de altă parte, vine Dăncilă să spună că nu sunt probleme, deși ăsta o mitralează de când îi face cu ochiul tovarășul Ponta de zile bune. Mergem în cealaltă parte, la liberali. Alt partid mare, osificat din păcate. Acum câteva zile, tunau liberalii de la nu știu ce conferință aveau ei națională: domnule, închideți, ferecați! Oamenii din partidele mari nu mai trăiesc în lumea reală, în lumea noastră reală. S-ar putea să fie probleme cu internetul. Asta este, semnalul îi așa cum îi, e bine că ne lăudăm că România e pe locul 3 sau 4 în lume la viteza de internet. Poate la alții. Dar mă rog, e bine că scriptic suntem acolo, nouă ne plac clasamentele astea, cum îi plăceau și lui Ceaușescu când zicea: domnule, avem cea mai mare producție de oțel pe cap de locuitor. De parcă bună mea aducea o tonă de oțel pe cap. Bun. Și atunci, să nu ne mirăm că astăzi Madame Dăncilă, cu guvernul ei de alfabetopați, analfabetopați, nu știu cum se ne mai zice, bă, au tăiat 1 miliard de lei noi de la educație. Educația, prin lege, trebuie să aibă 6% din PIB. Educația n-a avut niciodată, de când e legea aia, înscrisă inclusiv în Constituție, 6% din PIB. Nici liberalii n-au dat 6% din PIB, nici PSD-iștii n-au dat 6% din PIB. Eu am renunțat să cred că nu mai sunt bani. La câte pomeli electorale există, la câte pensii speciale electorale există, 2 miliarde de euro pe an pensiile speciale. Și tu tai 250 de milioane de euro de la educație. Da? Eu cred că pur și simplu politicienii
PSD de Bistrița, numit director la compania de apă a Consiliului Județean, da? A fost manevrant de vagoane și a terminat facultatea la 38 de ani. Manevrant de vagoane, bă, este o meserie. Orice meserie din lumea asta este onorabilă. Că ești muncitor la salubritate, că ești medic, că ești strungar, că ești, nu știu, piețar, că ești educator, este la fel de onorabil. Pentru că muncești. Da? Însă, atunci când vezi că un manevrant de vagoane ajunge șef la o companie care aparține de Consiliul Județean, tu trebuie să te întrebi, bă, dar cine-i președintele Consiliului Județean Bistrița? O, fratele lui, fratele manevrantului. Și fratele manevrantului, cât de, ce Einstein îi de-o ajuns acolo? Fratele manevrantului este un fost chelner, tată. Un fost chelner. Înțelegeți? Și-o ajuns baron peste Bistrița Năsăud, am citat din Puterea. Lucrurile astea fac ca realitățile din țara asta să creeze pur și simplu mai multe țări. Avem țara noastră, a ălora care merg dimineața la lucru. Avem țara medicilor care au salarii mari, dar n-au un pansament în spital sau fug după gândaci în spital. Avem țara profesorilor care merg cu emoție în fiecare septembrie, știind că pe băncile școlii nu sunt acele manuale. Avem România țăranilor care așteaptă, deși văd la televizor că s-au plătit subvențiile APIA, așteaptă unii și de un an de zile acele subvenții și nimeni nu ia în seamă. Avem România Presei. România Presei, care trebuie vorbit despre ea, vine mereu și spune, da, într-adevăr, fratele lui ăla a ajuns, ce-a ajuns, dar nu face o dezbatere. Mă chemați odată pe Viorica Dăncilă, că e prim-ministru, funcția, da? Și întrebați-o, doamnă, când se va termina în România cu porcăriile astea? Când se va termina ca fratele să-și pună fratele, nu știu ce, șef? Când se va termina ca tovarășul FIFOR să meargă, că-i din Craiova, să-l ia pe un fost prelucător prin așchiere din Craiova și să-l pună șef la jandarmerie? Când se va termina, de exemplu, cu, nu, deja nu mai sunt baroni, sunt familii, dar scrie cu gâl ca în Italia, ca în mafia italiană. Uite aici, băiatul Rovanei Plumb, pus de măsa, mare șef la filiala Dâmbovița, îți dai seama că este deja vătaf și lideri locali ai PSD cer lui Dăncilă înlocuirea familiei Plumb. Tu îți dai seama cum sunt județele alea? Nici musca nu zboară acolo dacă nu ia aprobare de la tovarășul baron. Nici musca. Și noi vorbim despre Uniunea Europeană, băieți. Uniunea Europeană nu există în România, există doar scriptic, așa cum există scriptic, probabil și că văd că se tot întrerupe semnalul meu de la internet. Ok? Așa cum există scriptic, o grămadă de nebunii care ne arată că, domnule, suntem senzaționali. Dar există și România nesimțiților. Și România nesimțiților este cea mai puternică. Anul trecut, în 10 august, ai văzut femei gazate, copii gazați, oameni care își ridicau mâinile așa și care erau bătuți de jandarmi, fără numere de identificare. Anul trecut venea tovarășul, cum îl cheamă, Liviu Pop, senatorul la PSD, și zicea, domnule, păi am văzut câteva acțiuni de la protestatari împotriva jandarmilor, că organizatorii au fost membrii PNL și USR și uite ce au făcut, sunt direct responsabil pentru această acțiune a protestatarilor violenți. Și astăzi vine tovarășul Liviu Pop, PSD, să spună că 10 august ar trebui să fie declarată prin lege Ziua Unității Civice. Adică, bă, este senzațional. E ca și cum un violator ar fi pus șef la maternitate, fără supărare. Adică este mult prea mult. Bă, popoarele pot înghiți mici doze de nesimțire. Mă uit la ăștia cu Brexit-ul, mă uit la o grămadă. Atunci când politicienii au razna. Dar nu poți înghiți o flegmă pe care tovarășul politician român este obișnuit să o arunce asupra propriului popor. Cum aruncă asta? Pur și simplu, nu-l interesează ce zice tovarășul popor.
politicianul român este interesat de discurs, să apară în presă, să-și dea poza pe Facebook și la un talk show plătit să mai spună el despre cum vede România. Dar toată România asta văzută de tovarășul politician român, marea lor majoritate politicienii români, să nu generalizăm, este o Românie pe hârtie. Pentru că, în realitate, ăla îl pune pe frațe sau la compania de apă, aia o pune pe fiul sau mare vătaf în Dâmbovița, ăla altă își pune prelucătorul prin așchiere, numai că e în aceeași organizație, șef la jandarmerie. România reală diferă total de România pe hârtie. Ori în momentul în care tu tai de la educație 1 miliard de lei noi, oricum educația era subfinanțată. Are sub 3% educația, da? Deși în Constituție spune că trebuie să aibă 6%. Eu mă Băi, Teodorovici, tu niciodată n-ai lucrat decât la stat. Tu ai întrebat vreodată vreun patron cum își plătește el ratele la linia de finanțare? Ai întrebat vreodată un patron ce înseamnă ziua de 25 pentru el? Sunt o mulțime de patroni care pur și simplu se gândesc ce fac. Dau salariile sau mă duc să plătesc taxele? Și merg și plătesc taxele. Și se roagă de muncitori, bă, mai stați încă o săptămână până mai vin încasări, încă 3-4 zile, că o să vă dau salariile, că trebuie să mă duc să plătesc taxele. Și îmi spui că oamenii din Ministerul de Finanțe duc greu economiei. Da, tată, oamenii ăia din Ministerul de Finanțe sunt necesari. Oamenii ăia merită poate mai mulți bani decât le dau acum politicienii drept salariu. Dar să-mi spui că ei duc greu economiei înseamnă o nesimțire fără margini pe care numai un chiparos de ăsta ca Teodorovici putea să o lanseze. De ce? Pentru că lui se rupe. Politicianul român este un timp rupt în cur care a ajuns ștab și în momentul în care a ajuns ștab știe că orice este permis. De ce? Pentru că vorbește unui popor needucat sau ținut în întuneric, da? Care nu reacționează la stimuli ăștia de civilizație. Minciună, adevăr, generozitate, onestitate. Nu! Oamenii educați au senzori de civilizație, reacționează. Oamenii needucați vor un mic sau cinci, muștar, pită și bere. Și dacă se poate și o țuică de la domn senator că-i de treabă și am făcut un selfie cu el. Asta este realitatea. Asta este România reală. Da? S-a ajuns în România, băi, este noaptea minții. Un funcționar din România câștigă în medie cu 58 mai mult decât cei care îi plătesc din taxele și impozitele lor salariu. Tu sau eu ne luăm bani împrumut și în loc să ne facem o crâșmă sau o afacere sau ceva care să producă, merem și îi bem tătăzua și eventual îi bem și cu vecinul la care îi facem cinste, îi dăm și nevestei de coafor, dar noi luăm în fiecare lună bani împrumut pe care nu mai putem să-i dăm înapoi. Asta face această țară. Și BNR vine și spune, băieți, peste 4 luni apocalipsă. Și apocalipsa cea mai mare, că nu vreau să țin toată nemernicia
politicianului începe să se multiplice în mici nemernicii casnice ale unora. Adică omul simplu începe să semene cu politicianul. Și atunci ai jale, fraților. M-am uitat acum pe Digi24 cum încearcă turiștii să înșele cu tichete de vacanță. Tichetele de vacanță le primesc doar cei care muncesc la stat. Da? Vin cu un copil, apoi apar soacra și copiii mai mari. Îi găsim și câte 12 într-o cameră. Dorm pe jos. Cum vezi, kilometri întregi de tiruri care stau să intre, noi zicem spațiu Schengen. Nu, tată. Aia este Uniunea Europeană adevărată. La Borș, la granița cu Ungaria, kilometri, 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 kilometri de tiruri. Oameni care stau acolo cu orele, se prăjesc la soare și iarna îngheață de frig, așteptând să intre într-o Europa pe care politicienii noștri n-au înțeles-o. Pentru că dacă politicienii noștri erau oameni de treabă și înțelegeau ce înseamnă Uniunea Europeană, noi astăzi eram în Schengen. Și nu doar în Schengen. La câte resurse aveam? Aveam, bine zis, că era să zic avem. Eram printre cele mai cu potențial, mai liniștite țări din Uniunea asta Europeană. Că noi n-am avut provocările lor, nici cu mai știu care s-au detonat pe acolo, nici cu nu știu care ce-o mai făcut, puteam să fim o țară model. Avem resurse și de natură și de ce vrei tu. Da? Că Ungaria, care n-are mare, care n-are munți, da? Ia uite aici, Business 24. Turismul în Ungaria crește peste media Uniunii Europene. Printre principalii vizitatori se numără și românii. Pentru că nu mai poți compara. Știi, înainte ziceau oamenii, bă, suntem cu 20, 30, 50 de ani în urma Ungariei. Poate că astăzi distanța între economii fața aialaltă era în românește. Și ne mirăm. Noi încă mai avem porcăria asta indusă de o grămadă de tâmpiți, moștenitorii Partidului Comunist, cu mândria că suntem români. Tată, eu nu-s mândru că-s român. Dar voi fi extrem de mândru când în România vor fi autostrăzi, vor fi școli, vor fi spitale, vor fi irigații și tovarășii jandarmi nu vor mai lua pe bătrânica aia care vinde